Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un... la ce parte eram? La partea 24, cred, da. La partea 24. Păi. Ok, astăzi nu doar noi o să ne jucăm, plus... Ok, bine. Bun, deci o să ne jucăm cu... Nu știu, în fine, nu știu ce era. Bun. Așa, hai să vedem. Ce? I'm Verity, your personal helper fan. Ask me anything. I know everything. O zis că știe orice. O să că îi scriem un pic aici. Știu. Unei plusul chat. Deci să vedem. Hai să vedem. I-am scris. What is 2 plus 2? 2 plus 2. 2 plus 2 egal cu 4. Ia mă. Stai. Paris is capitalul. Ok, știe. Bun. Bun. Deci, l-am întrebat. Hai să luăm o mână. Îl putem lua. Măcar stai un pic. Deci, pe el îl cheamă Verity și cu el o să ne jucăm. Ok, bine. Și ce? Acolo știu că este un village. Dar stați un pic, că mă duc și eu pe aici să văd ce este pe aici. Deci, ce acolo? Village, no way chat. Bun. Hai că merem la asta prima dată. Da, să ridicăm, trebuie să se scufinde un pic prin apă. Băi! Trebuie să merem. Este ăla acolo în spate. Acolo în spate, acolo la margine. Așa, merem pe aici. Bă, dar e fix de lângă eu. Aici ai. Uitați-l aici, bă. Bum! Uitați. No, au dispărut. Ok. Bă, ajută-mă, mă. Am călcat-o pisica, în fine. Repisică în comentariu. Merem pe aici. Ok. Bă. Opa. Nu bag în seamă că-i tătă la mormăre.
Dați un pic. Credeam că sunt credeam că sunt ăștia țiganii, copieri vechi. No, unde aici e o casă. Acolo este ce naibii. Ce aici? Ia mă, îl punem pe ăsta aici, că totuși ce naibii face. Ia mă, nu mai poate ieși. Hai mă, că-l iau înapoi. Dar ăsta... Opa, bă, dar ăsta știe, bă, dar stai un pic. Stai un pic, avem un gest. Dacă știe măcar. Unde? Mă! Așa, vină cu mine. Unde este un... Aici nu e nimica. Bă, ce? Naibii. Mai mă duc în casa aia, este chiar bântuită. Așa. Haideți să merem. Băi! 1 la 2, bă. Ce facem asta prin iarbă? Așa, în fine. Nu. Bă, niciun chest așa, mă. Bulan sunt și eu. Nu bagăm în seamă totuși, că nu merită. Da. Gigi, ce-am, bă, Gigi, bă. Aici pun și așa. Nu mai mă întere nimica, deci... Ce e aici? Puh. Gata, prinde tupeu, că băia de cartier. Bă, tu mai crede băia de cartier, frate, că nu ești. Ești băia de țară. Sarah! Holy shit! Bună? Ce asta? Nu! Ui, domn, bă, s-a băgat în mine! What? Spar naibii! Dacă... Stai că... Acum, meream acum să-i dau cu ăsta în cap așa. Pa! Prinde tupeu, că e băia de cartier. Ce naibii? Hai, bă, niciun chest ne aveți, mă. Doamne. Niciun chest aici să mă piciorul. Adică mă arunc ea acolo. Wow, uitați-vă cum am ajuns. Ce aici? Mâncare. Așa. Ding, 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 ding. Așa. Ui, mâncă
mâncăm aici. În sfârșit, s-a făcut mâncarea. Ei, copil copac! How to build a going. How to build. Tine de copil copac. Stai un pic. Zic așa. Hai mă, bă! Camperul mătii. Stați, aia, da, mă. Ce mare, frate, mă, că nu... Not in nothing. Hai, e puii mei, frate, bă, ce să crede mare asta, bă. Bă, ce să crede mare, bă, frate. Hai, bă, frate, lasă-mă! Au, m-am lovit cu consola aici. Dă mare, că e 1 la 2. Nu bag, în casa asta nu mă bag și cred că mă duc și eu pe... Bă, dar de ce mă întrebi, frate? Ok, Copii, aici nu este bine să stau mai bine, mă duc. Mă duc de aici. Bun, ce nu să facem? Merem. Așa. E de știut că adică nici nu mă joc cu el, bă. Eu mă uit. Ce mare? Nu știu, nu. Nu știu așa de bine. Păi nu știu așa de bine. Dar se poate transforma în monstru? Ha? Se poate transforma în monstru? Păi da. Ok, chat. Bună. Nu e aici nimica. Stai un pic. Ok, în fine. Nu mai stau lângă lavă în viața mea. Nu. Bă, ce nu? Bă! Unei băs. Unii satul. Frate, ce n-ai, Doamne! Iar trebuie să mă duc. Na. You are safe. You are safe for now.
Adică, haide să vi traduc, ești în viață acum, pentru acum. Eu? Cum pentru acum? Pentru totdeauna. Păi și cu ăla. M-am aruncat ca prostul în lavă. Eu. Ișu. Bă, vino! Mă, minge de basket. Unde să-l pun? Că n-am niciune. Doamne! Firar. Stai un pic. Păi, dar și e relevant îi. Am luat. Păi, dar tot apare ăsta, mă. Aici ne culcăm. Sarah! Ce sera? Ați vă dat în naibii, frate. Păi ăsta la ușă! Păi nu mai mă pot culca! E ăla la ușă, Bă, dar m-am... Vino aici! Sarah! De ce se face noapte iară? Este aici. Băi! Ok. Avem un chest. Cum să vedem cât cerberul se duce? Nu știu. Opa.
Really, Steve? Steve, really? All good. Bă, gata, scuze. Bă, gata, bă. Gata. Hmm. Ai, nu mai văd nimica. Nu, ce-i reveni, mă? Hai în sus. Bă, mica, îmi place așa. Taci, mă, din gură, mă, tu. Știi că vorbește. Eu hai că aud eu. Nu voi auziți ce vorbe el. Gata, sorry, gata. Sorry. Don't worry about it, Angalib. Bă, gata. Gata, nani, puișor. Nani, puișor. What did you do? Hai că o să... Am nevoie de o suliță. Iron. Lăsăm pe Verity aici, că nu mai avem nevoie. Nu pot ieși. Bă, cum ai... What? Da, un pic. N-are cum, dacă iese, n-are cum, totuși. Mă! Ha. No. Cum mai iese? Nu știu, în fine. What the...
Bagă mine. Ce? Vine mă fugăre. Au, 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 au. Ce mă, te-ai blocat, gata, aici. Ah! Ah! Ne vedem în partea 25. Nu uitați de un like și subscribe. Eu eram Ștefan. Ne vedem în partea 25. Pa, pa!